Nu se putea să fie timingul mai bun? Bun. Nexus vs Sangal, guys, este momentul de față. Este mapa cu numărul 3, harta de decizie între echipa din Turcia și echipa din România. Cei de la Sangal cu 4 jucători, mă scuzați, care sunt aici în scările de la B. Vin flash-urile, vine execuția totală. Mai au două decouri pe care probabil le vor folosi ca și fake flash-uri aici și mor. Îl elimină pe semințe din joc. Rămânem 3 vs 2, 2 vs 3 mai bine spus. Îi mor încă un frag, al treilea a reușit. Și văd că joacă foarte aproape aici de cei de la Nexus lângă smoke-uri. Capitanul nostru într-o situație de 1 vs 3, Imor așteaptă aici pur și simplu lângă Electric să-i vină omul în față. Dacă nu, cred că îl va pușa el într-adevăr. Bine, Imor trage pe cap, deși BTN-ul a tras după el pe Major. 1-0 pentru jucătorii de la Sangal, 4 fraguri aici pentru Imor. O rundă clasică, dar, bine, nu neapărat clasică, aș spune puțin mai degrabă Haixelo, cu fragul ăsta pe cap, frumos acolo Logic Man este eliminat și recuperează armă cu echipierul său. Între timp Ime are player care vine în rampă. Ca să-mi continui ideea, era vorba de felul în care s-a jucat runda aceasta de către cei de la Sangal, 2 jucători cu grenade pentru execuție, direct către B, fără lurking, fără nimic. Este un play destul de agresiv și impunător din partea turcilor, care a fost adus. Ime aici cu Deagle-ul în colț pe variantă, Imor pune presiune, acesta trage în răspuns, aruncă acolo fake flash-ul, este un decoy de care se folosește și se schimbă acolo armele. Jucătorul care are mai mult HP este cel care preia AK-47-le. Engin și cu Imor fac schimb de arme, acesta vine lângă Macara, deja aici la pasă, probabil va fi chiar primul care pușează, BT acolo pe stânga lui, trage, Pez îl elimină pe Imor, acolo își face team kill-ul jucătorul ce are șansa Xelo acolo din side să bată om. Dacă nu, oh, doamne, Seminț este cel care s-a pus la pământ. Rămân aceștia 2 vs 1. Hai, Xero, că poți. Trebuie să nimerească headshot-ul pe unul dintre ei. Scoate USP-ul, este foarte low acolo. Engin, îi nimerește acolo headshot-ul. Aproape îl bate și pe Pez. A tras acolo direct pe capul lui Pez și el, dacă avea Deagle, era cu siguranță rundă pentru cei de la Nexus. Foarte bine acolo jucat de către playerul celor de la echipa Nexus, dar mai mult nu s-a putut. Dacă mă întrebați de ADC în România, băieți, vedeți că sâmbătă va fi un qualifier în România. Un qualifier pentru un alt turneu. Mai multe date nu vreau să vă dau ca să nu fie ceva, dar vă uitați la mine în cei care vreți să jucați sâmbătă în qualifier pentru $30.000 direct spot în România. Aveți linkul de la qualifier, primul din descrierea mea a ultimului live de pe YouTube. Deci primul link din descrierea ultimului live pentru cei care vreți să jucați, să vă băgați acolo să participați. O să anunțăm peste tot și cu clip și cu tot. 3-0 pentru cei de la Sangal și văd că se descurcă bine și în această rundă ultimă pe care am urmărit-o. Vine Baiol pentru echipa noastră din România. Este AVP-ul Axelo, M4 pentru 4 dintre jucătorii noștri aici clasic. S-a cumpărat acolo o grenadă greșită pentru cei de la Sangal. Semințe foarte repede au ajuns cei de la Sangal lângă ei. Pierdem 2 jucători în site-ul B și următorul este Axelo care cu AVP-ul trebuie să facă ceva, dar rămâne cam singurul. Este țintuit acolo de către Sangal, fac rotația, ar fi foarte inteligent din partea celor de la Sangal. Merge doar Major să le țină spatele, se pare că, ba nu, este o rotație. O joacă aceștia cât se poate de safe și BTN îi aude. Xelo acolo ar trebui să facă gamble-ul cei 2 jucători de la cei de la Nexus și Xelo totuși e frică să nu fie rămas un jucător în spate ancoră și este și justificat faptul că se mișcă atât de încet pentru această rotație. Logic Man îl prinde acolo pe BTN care a încercat să vină în spatele playerilor de la Sangal și acum Xelo va face acest safe dacă se poate.
Dacă se poate, spun, pentru că cei de la Sangală vor încerca să-l vâneze pe jucătorul de la Echipa Nexus Gaming. Engin tot face picul. Privește... pe site căutând jucătorul nostru Logic Man, este pus la pământ. Haide, Xelo! Îl observă Major, capitanul echipei Sangală. Duce situația la 4-0. Cât este un M9 Bayonet Fate? Vă puteți uita? Bine, depinde, cred că și de pattern, cât de mult galben. 7-2, pardon, pentru Imor, 7 kill-uri, 2 death-uri din cele 4 runde jucate până acum, până la final. Full pack grande ai noștri, 3 văd că, pardon, cumpărate, plus 4-5 pistoale, nu este nimeni pe USP-ul default, se urcă deja Imor și acesta avansează aici în yellow. Caută jucătorul nostru la pic, dar nu vine nimeni, stăm retrași în partea noastră de site, partea noastră de teritoriu aici, de pe Vertigo. Molotovul pentru colțul dreapta va veni de la Imor și asta îl va da puțin în spate acolo pe Ime, care era lângă variantă. Vine și Heul de asemenea, folosesc foarte mult utilități aici de la echipa Sangal și vine double Heul pentru poate jos la rampei, din păcate fără damage dat. Ime la pic. Haide, prinde-l pe Imor. Haide, Ime, prinde-l pe Imor. Foarte frumos acolo, Ime. Headshot-ul pe primul jucător turc vizat. Sangala o iau toți aici către Paz ia acel Mac, deși Macul trebuie să fie la Major, dacă mă întrebați pe mine. Bine, sau depinde acum, unii jucători preferă să-i dea AK-ul jucătorului care rămâne mai loc să se descurce mai bine, care are mai multe șanse, depinde de view-ul fiecăruia. Acolo se trage la cazemat, Engin, wallbang către SX, Major, l-a bătut pe Sevici în cealaltă direcție, dar CZ-ul pare să funcționeze, mâinile lui BTN are nevoie de ajutor, trage, lasă cat pe Engin, rămâne în viață, tot sare să încerce să se eschiveze, iar apoi vine Xelo, headshot-ul cu numărul 1, Ime ia runda, prima rundă pentru cei de la echipa Nexus în momentul de față și recuperăm într-un moment în care probabil nu aveam speranța, nu doar pe la $5.000 ne situăm, dar chiar și la 6.000. Este Xelo cel care merge pe o investiție de $6.500 per total. Armură mică, 3 grenade, are AVP-ul de asemenea. Salut, David, salut. Sub-Zero, Rizdris, Forundes, mersi frumos, băieți, pentru follow aici pe Twitch. Mersi, bine ați venit. Heul acolo aruncat de către SX jos. Acolo unde în mod normal un jucător ar sta să-și facă boost-ul cu coechipierii săi. Avem la Imea K47, le recuperat de runda trecută. Pune presiune către zona rampei jos, dar iată-i pe cei de la Sangal. Sangal toți în scările de la B și va veni din nou execuția. Molotovuri aruncate pe două direcții. Vine smoke-ul pentru backside. Flash-ul de asemenea în exterior și iată-i pe cei de la Sangal cum avansează Arsexe. Momentan ține ia flash-ul care vine puțin late. Se poate să prindă linia. Lane și Xelo pe pass. Rămân doi player de la echipa din Turcia și în continuare este aici destul de mare periculozitatea pentru Nexus. Xelo stă după pilon. E acolo pe colțul site-ului B. Bomba e picată, Logic Man la vede pe BTN, este wallbang încercat pe direcția lui Xelo. A văzut acolo pe BTN, le elimină pe Xelo, iar Logic Man se descurcă absolut mirobolant chiar acum. Ia ca 47 și metru să scoată clutch-ul, acesta este după electric, face picul, dar dublajul intervine foarte frumos, au așezat cei de la echipa Sangal, 3 fraguri pentru Logic Man și deja ne dau deny-ul cei de la echipa Sangal Esports. O rundă recuperată și atât vedem, nimic mai mult de atât. Haideți băieți că trebuie să putem să facem ceva. După acest match nu mai urmează nimic, vom închide live-ul guys și mai de voi lua o pauză de 2 zile pe canalul mare până vineri. Smoke jos, Imor trage acolo, Imor cât poate, gloanțele jucătorului de la echipa Sangal, totuși îl aduc pe Ime la 40 și cam atât, au trage cu echipierii săi de asemenea. Pe headshot pe semințe. Cei de la echipa Sangala, cum vedeți, înțeapă un site și apoi se retrag. Cel puțin asta au făcut pentru unele dintre site-uri, în unele dintre runde. În alte runde pur și simplu au mers direct în față cu execuția. Rămâne cu 3 oameni, dar avem 2 jucători de la echipa Sangala care sunt low. Potențial mare de frag pentru BTN, SX și Mea acolo, chiar dacă au Deagle, chiar dacă au MP9.
Bine, Imon. Smoke-ul s-a aruncat acolo prost. CX vin la pic. MP9 este în mâinile sale. Pez este primul care face picul. Are full HP acesta. Cât timing să fie acolo prost pentru playerul nostru. Salvează până la urmă cei de la Nexus aceste 3 arme. Chiar dacă unul este, până la intrare este un Deagle. Echipa noastră va avea totuși acele armuri pe care le ține pe runda viitoare și pot să dea niște dropuri cu echipierilor. Bomba va exploda fără probleme și va fi 6-1. 6-1 chiar acum pentru cei de la echipa Sangal. Echipa din Turcia ne conduce exact precum în harta cu numărul 1. Exact ca pe Dust 2. Dacă stăm acum să ne reamintim de ceea ce s-a întâmplat, cei de la echipa Sangal Esport aveau scorul de 6-1, fiind pe partea de Tero asemenea și pe Dust 2. Aceea a fost runda în care noi am început recuperarea și nu doar că am egalat și la 6-6, ci am mers chiar mai departe. Am reușit să ducem pe cei de la Sangal în scorul de 7-6 per total, prelung conducerea. Într-adevăr, prima jumătate se terminează apoi la 7, dar s-a dus scorul de în balans pentru tot half-ul cu numărul 2. Pe aia pe Imă deja acolo, Immortal și după capul lui BTN l-a observat pe acesta pentru un scurt timp la Saci de lângă smoke-ul acela Xelo, sau înainte să facă pop smoke-ul, dacă stăm să ne gândim, Xelo vine cu reacția. La fel a tras bine, 2 versus 4, trebuie să scoatem în runda aceasta, dar cei de la echipa Sangal se pare că merg după bombă și o iau îndreptându-se către site-ul B, unde nu este nimeni. Nimeni de la cei de la Nexus a venit acum aproape SX. Este șansa lui, dar a luat flash-ul. Engin are și el flash-ul în efect. Se bagă peste Major. I-a dat flash-ul secundar lui SX. Xelo acum trebuie să salveze de acel AWP. Cu siguranță va fi 7-1 pentru cei de la Sangal. Și avem probleme din ce se pare aici pe tabelă. Dacă noi am reușit să avem un miraj absolut foarte frumos în favoarea noastră dus, ei bine, iată că Vertigo-ul merge la 180 de grade în cealaltă direcție. Deptat acolo Xelo pe Logic Man și face un exit frag. Acesta se repoziționează, nu-și păstrează locația. Sangal totuși îl vor vâna, așteaptă să vadă pașii. Engin coboară acolo, nu face puțin bait, încearcă să vadă dacă playerul de la Nexus se arată, dar Xelo pur și simplu așteaptă. Nu vrea să se arate, nu vrea să riște să piardă AWP-ul acesta și vin în cealaltă direcție. Ba, nu vin după el, ci de la echipa Sangal, dar aici va reuși să salveze playerul nostru. Se cere un tactical timeout de către cei de la echipa. De fapt, stați așa că nici nu putem să știm, poate să fie o pauză tehnică, v-am spus aici pe SEA, nu putem să ne dăm seama, nu putem să știm ce și cum. Ce pe runda cu numărul 9. Egrenade a aruncat pentru mid, semințe, a atins foarte puțin. Playerul nostru s-a făcut pic acolo de către cei de la Sangal. Xelo își dă one-way smoke-ul acela care are ca și scop să-l ajute să facă picul observat. Din păcate semințe se pune presiune instant după acolo pentru picul lui BTN. Cei de la Sangal din nou precum în prima rundă. Doamne, el a urcat, cei de la echipa Nexus. Ime bătut de către Logic Man cu AWP-ul. B cu Xelo rămân ultimii. Xelo din nou pe save cu siguranță. Iar izbucnirea celor de la Sangal de rundă este una foarte bună. Aici BTN va încerca să mai prindă niște oameni dacă poate. Va fi o țintă ușoară ulterior pentru Engin. 8-1. Xelo din nou va intra pe save dacă poate. Oh, run or drink. Ce faci, măi, Alex? Mă, cum ești? Am întrebat lumea de tine acum de curând pe canal, pe YouTube. Ți-am dat moderator. Ce zici, bro?
L-a scos pe Major, dar acum știu cei de la echipa Sangal. Foarte bine Xelo. Pez îl elimină pe jucătorul care venise aproape variantă. Se duce către rampă. Acolo e Ghin pe direcția lui. Logic Man ar trebui să fie următorul, dar acesta se retrage. Jucătorul nostru și face foarte bine, dar trebuie să fugă repede. Fuga Xelo. Așteaptă pasiv. Și acum vin, se pare că aproape de el, dar nu mai riscă. 8-1 pentru cei de la Sangal. Flash de la IME, face picul repede, s-a auzit glonțul acela de AVP care a venit pe lângă și a șuierat pe lângă corpul jucătorului nostru. Noroc că nu s-a dus mai departe cu picul. Cel de la echipa Sangal domină Vertigo, din păcate spun, și trebuie să găsim o altă apropiere asupra acestei hărți de decizie. Nu ne permitem să pierdem aici. Avem deja o înfrângere cu scor de 2-0 în fața celor de la AGO în Liga SEA Premier. Pop flash-ul acolo arăstat de către cei de la echipa Sangal. Vine Logic Man și el, BTN, deja pică. Este imediat pus la pământ. Jucătorul nostru la asemenea și semințe, asemenea și IME, este singurul Xelo care mai încearcă, dar iată, s-a dus de data asta în B și playerii au venit către site-ul ăla. În momentul în care Xelo face rotația, nu mai se poate și acum vor încerca retake-ul 2 versus 4. ISX începe foarte bine cu Logic Man fiind pus la pământ, Imor la pic. Acum să vedem dacă se arată. Momentan văd că mă contrazice și joacă pasiv. Smoke-ul lângă Macara vine. Flash-ul de asemenea cu numărul 1, cu numărul 2. Acolo vor pune presiune probabil Sangal, ceea ce vor să facă Nexus să-i forțeze, să realizeze ei. Smoke-ul secundar de la SX se pune direct pe Diffuse. Xelo trebuie să-l oprească pe jucătorul acela și într-adevăr reușesc 2v4. Retake-ul băieții noștri Xelo și cu SX într-un duo perfect. 8-2. Salut Vlad, salutare. Bine te-am regăsit. Antonia, let's go. Thank you. N-apare din păcate subscripțiile aici pe ecran. Subscription with Nexus emoji. Rămâne ultimul IME în viață, din păcate. Face save-ul. Face save-ul. Ai terminat de filmat? Olguci papucii? Hai cu comeback-ul băieți, dacă e posibil. 9-2. Da, so good. A venit dulceața nucleară, da, let's go. Mamă, se cere tactical, hai să vedem ce iese, băieți. Come on, Nexus, come on, let's go, let's try it out. Băieți, repede, adică, na, ăsta ajunge cu 2 minute jumate. Ce ați încercat voi, stack, gamble, ce ați încercat în meciul ăsta să faceți? Ca idee. Așa ca idee, pur și simplu, doar ca să mai avem un pic de subiect de discuție până trece tactical-ul acesta, pe care voi oricum o să vedeți destul de târziu. Da, a fost tactical.
Și de timp, hai să băgăm și, nu, după cu spamul. Hai, lăsați acolo, vreau să văd mesajele voastre, că așa vă acoperați unii pe alții. Eu de la Logic Man din nou, va lua pagubă acolo. Nu, cât va lua pagubă? Xelul n-avea armură, a luat armură fără polar. Iată ce încasează acolo jucătorul celor de la Nexus, din păcate. Lovitură sub centură. Molotov acolo lăsa la variantă. Aruncă grenada IME acolo pentru zona de boost. Molotovul și playerii celor de la echipa Sangal văd că nu se grăbesc să intre. Joacă puțin mai pasiv în cadrul acestei runde cu numărul 12. Va arunca acolo un smoke pe capăt. Aruncă Heul în răspuns, dar nu va da pagubă. Mamă, dar de fiecare dată când schimbăm o cameră, vedeți că apare la Axelul, că a luat damage. Dar e oricum la 24. Echipa noastră trebuie să țină bine aici în site-ul ăla, trebuie să țină bine. Puneți-vă centurile, băieți, pentru că push-ul celor de la echipa Sangal vine aici în site-ul ăla, într-adevăr. Molotovul din nou aruncat acolo, aud pași și Imor poate să facă picul fără probleme și fac boost-ul băieții noștri, dar nu se așteptau să vină Imor să facă acele două fraguri. Timești cu BTN, amândoi sunt eliminați. Acum Xelo, Semințe, SXR, în ultimii 3 în viață și cred că vor face save-ul oare, cred că, sau vor face din nou un retake. Este save-ul, va fi 10 la 2. Na, ce să facem? Intră tare băieții, așteaptă, intră tare și apoi vă dați seama, din păcate nu prea putem spune multe despre meci pentru că se face save-ul și cam 30 secunde așteptăm. Nu încearcă pardon să vâneze nici pardon de asemenea cei de la echipa Sangal, pentru că vor să rămână acolo cum trebuie cu partea de economie și ei. L-a bătut Seminții pe Spaz și dau seama acolo cei de la Sangal unde salvează băieții la Nexus, face picul major și el trage după jucătorul nostru. A făcut acolo trade-ul încă o dată, dar reușit să mai bate oameni considerabil, îi lăsăm în 2, noi rămânem și în 2 de asemenea. Deci de la un 3 vs 5 la un 2 vs 2, acolo rămas situația la numărul de jucători în viață este foarte bine chiar. 10 la 2 pentru cei de la echipa Sangal. Ținem acolo de arme cât de cât și măcar în AVP, dacă nu mă înșel, nu mai trebuie să reinvestim. Trage acolo, nu uime, se bagă agresiv foarte aproape de Ivor, l-a observat, trage și îl prinde într-un final. Ia ca 47-le, se trage oare și spre Major, se trage mai degrabă de către Sangal, către el. Vine Heul, dacă ricoșează este rău, dar merge în spate după BTN. Gloanțele șuieră, dar nu nimeresc, ceea ce într-un fel este bine. Dar și Major vine cu fragul. Se apasă, haide bi că poți. Logic Man ține direcția. S-a tras de către Xelo. Major l-a pus la pământ. Poate să prindă linia acest capitan al nostru, dar Logic Man reacționează bine. 3 vs 2. Este posibilitatea celor de la echipa Nexus să ia runda aceasta și să fie 10 la 3. Flash-uri de asemenea pentru intrare în mod safe. Logic Man Pezi în față. E bustat acolo Xelo sus. L-a eliminat pe Pez care s-a urcat pe cutie. Foarte bine acolo că era deja pus Xelo. Lovitura playerului nostru român. Îl dă acolo peste cap pe Logic Man și ia runda cu un frag făcut acolo pe playerul care vine agresiv pe cutie. Plus de asemenea pe playerul care era și el în zona de plant, în stânga, chiar în colț. A tras superb jucătorul nostru de la echipa din România, main operul Nexus Gaming. 10-3, 7 runde de diferență. Drumul este lung, nu imposibil, dar foarte lung și un pic greu de realizat. Să vedem ce se întâmplă totuși. Acolo îi mor în față. Major trece agresiv. Cei de la echipa Sangal se focusează acum către site-ul ăla, dar rămân pe Rampe. Momentan, îi mor, cât de tare izbucnește. Xtelul vine cu AVP-ul, dar cu Icperii se-i picaseră deja. Și acolo Pez. Doamne, ce headshot pe Semințe. Vine Xtelul aproape cu AVP-ul. Haide AVP-ul, haide Xtelul cu AVP-ul. Logic Man l-a găsit. Dacă juca la no-scope de aproape cu Pez, cred că era mai bine să X1 vs 3. Cred că va încerca rău să-mi scoată runda aceasta. Bonusul este de 3000. Nu, e $2900, culmea.
Bine cu acolo Xelo. SXM, mă scuzați, am rămas acolo postat pe Xelo. Să vedeți aba armei și le elimin acolo pe 11 la 3. Runda a 15 și de altfel ultima care se joacă din această jumătate cu numărul 1 cu cei de la Sangal pe partea de teror, noi pe partea de CT. Flash-ul lăsat pe sumnă de către SX. Mor, așteaptă, deja i s-a confirmat acolo poziția lui Ime de către coipierul său care apăsase și văd că face fragul prin smoke. A venit tagul din partea lui Paz, assistul. Nu-mi place ce se întâmplă în momentul de față. Am reușit să scoatem pe Mirage harta, am reușit să întoarcem situația la hărți. Ar fi mai mare păcatul să nu reușim acum. Hai să vedem ce face Imor. Acolo la pic în stânga SX. Playerul nostru din B pică, mai rămâne al doilea. Este Semințe, deja pe luptă. Intră Imor. Cât de agresiv este și e asta că face picurile wide. Iar parcă Nexus nu reușește să pună acestuia. Pun repede stăpânire pe site și nu reușim cu jucătorii care sunt deja în site să încetinim echipa ca să vină această rotație a celorlalți jucători. 12 la 3. Trec pe CTC de la echipa Sangal. Începe direct această jumătate a doua. Runda cu numărul 1 din a doua jumătate. Pistoale pentru cei de la Nexus, un jucător, doi care merg. Heul Major, ce pagă bă se dă acolo de către cei de la echipa Sangal din prima. Semințe, SX, IME, aduși aceștia la aproape identic HP-ul 66-67. IME cu semințe în față. Aceștia pușează. În variantă smoke-ul de cross este aruncat de către BTN. Că la un jucător care este la saci, e noroc că vine deasupra BTN și le elimină pe PS. Recuperează. Heul ăsta va fi superb, aruncat, dar totuși credeam că vor fi mai stacați în partea dreaptă cei de la echipa Sangal. 3 versus 4 chiar acum după fragul XL reușit. Semințe de asemenea foarte bine acolo băieții. Semințe cu fragul cu numărul 2. Iar runda pentru Nexus 12 la 4. S-a reușit moare revenirea celor de la Sangal pe Mirage. Și nu doar atât, ci să-i ducem chiar mai departe cu victoria pe... sau să ducem numele nostru mai departe cu victoria. Aș spera din tot sufletul. Mac 10 achiziționat de către BTN. UMP-ul la SX ca de obicei. Macul și la IME. Double Mac 10 achiziționat de către cei de la Nexus. L-a eliminat IME pe Major. Avem, cred că fragurile au încercat de a le lua cât mai ușor. Iată ce poziție pe Imor. Cred că oare bate acolo taserul? Urmează să vedem. Da, aparent bate și este o poziție bună pentru taser. BTN este pus la pământ. Acolo se poate recupera ulterior arma, dar nu cred că va încerca acesta să facă mai mult de atât.
se retrage ulterior acesta într-adevăr, iată pe Pez, îl prinde pe Ime, care încetul cu încetul se infiltra acolo în mid și ulterior în window. Și este mare liniște aici pe Vertigo momentan. Se are doi jucători care sunt după Electric. Îl elimină pe Logicman, îl bate pe Imor. Următorul ar fi Pez. S-a ocupat de el, dar iată pe Engin cu P2-ul. Da, absolut perfect, trage acolo. Și Semințe rămâne 1 vs 1. Engin nu trebuie să fie lăsat să recupereze armă. Semințe a mers direct pe plan. Nu se poate, are max 10 Prit Fire. Trebuie să intervine de la Semințe. Nu putem să pierdem această rundă, băieți. Engin ia runda și... Pe bune. Ok. Trece la 4. Îndă pentru cei de la Sangal. Echipa Sangal aici pe full arme ai noștri. Intră agresiv către site-ul. Ar fi o idee acolo. Este surprins. Logicman se schimbă arma de către Semințe. Vine primul acolo pe agresivitate către cei de la Sangal. Dar au om la saci în continuare. Om pe care nu l-am doborât și pe asta ascuns. Xelo trece de el. Va fi aici o țintă ușoară. Lasă trigger disciplinul. Bine din partea jucătorului de la Sangal și îl vom urmări în continuare. S-ar putea să avem jucător care este stânga. Bate unul, bate doi. Pez îl vede acolo jos. De asemenea pe BTN care rămâne 1 vs 1 împotriva lui Engin, dar el era deja cu ținta acolo. 14 la 4. Sunt 10 runde diferență, din păcate, între Sangala și cei de la Nexus și echipa din Turcia în momentul de față. Nu știu, vă zic sincer, nu vreți să știți ce pe TeamSpeak cu turcilor în momentul în care câștigă astfel runde. Mai ales Major este un fel de hype creator la cei de la Sangal, mai ales că vorbim și de capitanul lor, dar turcii în general au o atitudine de genul acesta. Nu mă refer de rău, ca să nu prin atitudine, mă gândesc cu o atitudine de come on, let's go, let's do this. Știți? Așa sunt ei pe TeamSpeak. Căutați Nexus versus Sangal Major POV pe YouTube și o să vedeți clipul în care au jucat versus Nexus din perspectiva lui Major, cu comunicațiile turcilor. Imorul bate pe Semințe, avem și special battle pentru cei de la Sangal și șansele noastre scad enorm, chiar acum avem 2400 media pentru toți acolo, foarte puține șanse. Match point pentru echipa din Turcia și asta înseamnă că echipa noastră din România va fi, dacă pierdem aici, un record de 0-2, 0 victorii, 2 înfrângeri. I-a dat blocul lui Imor cu echipierul său. I-a dat bloc Major, dar Nexus au pistoale, mai pe de cealaltă parte, nu știu cât mai contează pentru ei și cât îi mai interesează faptul că s-a dat bloc acolo pentru smoke-ul care era pregătit să se arunce. Smoke-ul lăsat lângă Macara. Nu se face contact încă, ai noștri stau acolo. Haideți băieți că trebuie să luăm măcar încă o rundă. Haideți că trebuie să putem pe pistoale. Trage acolo către direcția jucătorului Major. Major bate 2 oameni, pică noștri unul după celălalt, nu se poate. Și acolo încearcă Semințe să rămână în viață, dar este eliminat de către jucătorul advers și este GG, well played. Guys, eu o las acolo cu un raid la managerul meu, Toma, Nicolau, veți vedea că este un om extraordinar, care joacă niște Assassin's Creed Valhalla, face niște river raids acolo cu vikingii. Vă pup, vă mulțumesc că m-ați urmărit și vă doresc o seară plăcută. Vă las acolo cu raidul.